de asta o să ne jucăm PUBG. Astăzi suntem pe arena. Așa că am zis că arena. Ok, hai să dăm drumul. Nu o să mai jucăm cu nimeni, că mi-mi place mai așa. Să mă joc mai singur. În general, îmi place să mă joc cu oameni. Dar acum nu, mi-am timp să mă joc singur. Și când mi-e un chef să mă joc PUBG, mă joc foarte bine. Cu arma aia, da. Mă joc M24 din astea. Cu armele astea, dar am uitat pe asta. Nu știu cum se cheamă. Știam, dar am uitat asta. Să-mi scrieți voi în comentarii